Salutare și bine v-am găsit la primul meu episod Când vorbesc. Astăzi ne vom uita la niște fotbaliști care seamănă cu anumite personaje din desenele animate și începem cu Hulk, care seamănă cu Hulk, da, este o asemănare foarte bună între cei doi, amândoi mușchi. Problema e că Hulk, fotbalistul, nu țipă. Da, să trecem la următorul, care este Cristiano Ronaldo, care seamănă cu... Nu știu ce personaj este... Nu știu cu ce personaj seamănă exact Ronaldo, pentru că nu îl cunosc, nu îl știu, nu urmăresc desenele, habar n-am, dar într-adevăr seamănă. Cred că personajul este făcut după Cristiano, n-are cum să se asemene atât de multe, uite și tricoul ăla seamănă. Da, deci, da, seamănă. Trecem la Edinson Cavani, care n-avea cum să lipsească. Știam această asemănare, el seamănă foarte mult cu Tarzan, personaj din desene animate. Hai să ne mai uităm. Este Messi aici, care, după părerea mea, nu seamănă. Doar că sunt în același tricou, bine, nu același tricou, aceleași culori, nu mi se pare nicio asemănare la față, la ochi, la ceva. Deci nu știu ce să zic. Și să ne uităm și la ultimul, care este Wayne Rooney. Seamănă cu Shrek mult. Da, chiar seamănă. Acolo la ochi, așa, seamănă. Și la, nu știu cum să zic, liniile alea de pe frunte le au amândoi. Da, și cam acesta a fost clipul. Vreau să vă anunț că voi posta în fiecare săptămână, nu știu în ce zi, dar sigur voi posta în fiecare săptămână. De data asta fix pe ultima 100 de metri, duminică seara, așa că în fine nu mai contează. V-am pupat, pa, pa!